Vă salut, sunt Unchiul Vasi și astăzi o să facem defolierea la roșii. Dar înainte de a face defolierea, trebuie să înțelegem că reprezintă lucrarea de îndepărtare a frunzelor de la baza plantelor până la primul etaj de rod. Această procedură se aplică la cultura de roșii, de ardei sau de castraveți, pentru a asigura un spor de producție și pentru a preveni apariția unor boli foliare precum mana. De ce se face defolierea la roșii? Scopul principal al defolierii la roșii, la tomate, este acela de a avea o recoltă mai bogată. În loc să avem frunze mari pe plantă, ne dorim fructe de dimensiuni frumoase. Este recomandat să facem cu ajutorul unui foarfece sau cu un briceag ascuțit, ca să nu sufere planta mai mult. Este recomandat ca să se facă de dimineață, ca rana să se vindece mult mai ușor atunci când razele soarelui vor intra în acțiune cu rana. Cum o fac? Voi tăia de aici, îmi cer iertare că am pus să pun telefonul și va trebui să lucrez cu o mână, cu farfeca. Am păstrat o frunză până în primul etaj de roșii. Vom face și aici la fel. Cu farfeca este bine din cauza că produce mai puțină rană decât dacă am face-o cu mâna. Și vedeți, eu îi las 1 cm și ceva, aproape 2. Nu o să tai de aici unde se va vindeca mai greu, o tai de undeva la 1 cm 2, ca să se vindece mult mai ușor și mult mai repede și planta să nu fie afectată. Vom trece și la următoarea. Și vom păstra o singură frunză sub acest buchet de roșii. Când roșiile se vor face și la etajul 2, avem și acolo câte o băbănică mică, și la al treilea, frunza aceasta nu mai este necesară și atunci o vom îndepărta și pe aceasta. Numai că trebuie făcută cu atenție și cu grijă și nu uitați că după această operațiune de defoliere a plantelor trebuie dat cu un fungicid. Fie bio, fie chimic, este la opțiunea dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru că ați vizionat acest material. Dacă doriți să vă abonați, să dați și like. Și vă spun la revedere și vă aștept la un nou videoclip.